LD. Este extraordinar. Vă recomand din tot sufletul LD. Este foarte bun și pe mine m-a ajutat extraordinar. Am avut rezultate foarte bune cu acest produs LD Essence Formula în boli de inimă, boli de rinichi, de ficat, de sistem imunitar și ale articulațiilor. Dar oricât de bun ar fi acest produs LD Essence Formula, important e ca dumneavoastră să faceți primul pas, să vă doriți să fiți sănătoși și să dați telefon să întrebați ce este cu acest produs. Noi avem un produs foarte bun, dacă și dumneavoastră aveți voință, atunci sigur veți fi sănătoși. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul.